urmărit o piesă, m-am și corectat între timp, Liliana Sabin Frunzuliță Bob Mașcat, ca să spunem exact numele corect al piesei pe care ați urmărit-o. Am făcut trecerea într-un alt registru, mai vesel de această dată, și e timpul să vedem care sunt eroii noștri pe care îi vom promova nu numai la nivel național, ci și la nivel internațional. Putem vorbi de eroi europeni care vin de aici, de la noi din țară, și care sunt, să spunem, puși în valoare de câțiva elevi și de profesorii lor într-un proiect important. Mai multe detalii aflăm imediat după generic. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit la noi în această dimineață. Ați dus copiii, îmi cer scuze, ați dus copiii la grupe? Da? Da, sigur că da, la grupe. La grupe i-am lăsat. I-ați lăsat. Foarte, foarte bine. De obicei sunt obișnuiți telespectatorii noștri să vadă astfel de proiecte în universități, în licee, în școli, dar de această dată deschidem ușa și nu pentru prima oară, trebuie să spunem. Nu, și este chiar a treia grădiniță implicată în proiect, ca unicitate, doar pentru faptul că de data aceasta elevii din celelalte țări poposesc în grădinița noastră. Dacă în celelalte proiecte erau prezenți doar profesorii, de data aceasta profesorii din țările partenere poposesc în grădinița noastră, aducând cu ei producții în limba engleză pe baza textelor eroului nostru din literatura națională, Ion Creangă. E un proiect care debutează astăzi, în weekend au început să vină din invitați, dar vă întreb, își pune orice telespectator de-al nostru întrebă, dar de ce e nevoie de un astfel de proiect într-o grădiniță? Deschidem granița, unii se mai întreabă cu Schengen-ul ăsta ce se întâmplă până la urmă, dar noi vrem să fim europeni până la capăt, chiar de la grădiniță? Da, da, sigur. Este un lucru extraordinar să-l obișnuiești. Copilul să știe că are prieteni și în alte țări și că ceea ce învață el la grădiniță poate să fie învățat și de prietenii din țările Uniunii Europene. Și pentru că este vorba de elevi, în ghilimele elevi, preșcolarii grădiniței, cel mai apropiat autor național a fost Creangă. Ajungem imediat și acolo. Spuneți-ne dumneavoastră care sunt partenerii și până acum ce s-a întâmplat? Unde ați fost? Da. Partenerii din proiectul nostru sunt din Turcia, din Italia. Italia este și țara coordonatoare a proiectului, din Bulgaria, Polonia și noi. Înaintea proiectului, de a aplica proiectul Comenis, am avut o vizită pregătitoare în octombrie 2009 la Biancavilla, Sicilia, țara coordonatoare, și ne-am întâlnit atunci 3 parteneri din proiect, România, Turcia și Italia, unde am stabilit tema, scopul și mobilitățile pe care le vom desfășura pe parcursul celor 2 ani a proiectului. De asemenea, acolo fiecare țară și-a prezentat proprii eroi. Și-au ales proprii eroi atunci. Și faptul că atunci prima mobilitate, majoritatea țărilor au dat înapoi. Eu am fost singura care am ales la noi să se desfășoare prima mobilitate în proiect. Deci mobilitate înseamnă să fie un cap de pod, de fapt, o gazdă e prima bună, activitate, nu? Da. Și eu sunt și la primul proiect Comenius și suntem și cei mai mici din proiect, pentru că celelalte țări au elevi de la gimnaziu și de la școala primară. E singura grădiniță în proiect. E și o responsabilitate foarte mare, nu? Da, sigur că Cât de greu a fost pentru o grădiniță să pună la punct, să dea la cheie un astfel de proiect? Este o muncă titanică. Foarte mult se muncește pe calculator, pentru că noi comunicarea o ținem pe calculator, pe mail, pe messenger, cu copiii la fel foarte mult am lucrat, mai ales că a trebuit să facem diferite dramatizări cu copiii. Faptul că le-am prezentat țările partenere,
Am vorbit despre fiecare țară în parte. Să învețe cu specificul ei și ca să înțeleagă telespectatorii, sunt dramatizări, sunt piese care trec dincolo de acele momente prezentate la serbarea de sfârșit. Avem și noi niște imagini în acest sens, vedem niște fotografii. Obicei, e o șansă pentru ei de a cunoaște din obiceiurile celorlalte țări, nu? Sigur că da. E un element intercultural care e pus în... Anul trecut am participat la un simpozion aici în Iași, unde am prezentat un dans popular italian, Tarantella, cu copiii, bineînțeles ajutată de un profesor. E și normal. Care sunt eroii celorlalte țări? Nu și-au ales eroi, încă nu au decis. Noi ne-am ales erou de la prima întâlnire. Și ne-am gândit la Ion Creangă, fiind cel mai cunoscut scriitor și poveștile lui sunt foarte îndrăgite de către copii și personajele sunt foarte interpretate. Important. Pe de altă parte, e copilul universal, nu? Sigur. Nică și întotdeauna. Vreau să vă mai întreb un lucru. Și noi am fost prezenți și la grădinițele dumneavoastră, am fost prezenți și în alte grădinițe și cu spectacole de teatru. Ajungem imediat și la Ursul Păcălit de Vulpe, vom vedea și câteva imagini. Ați ales capra cu treiezi, nu? Ați ales capra cu... Să vă fie mai ușor în calitate de gazdă, că atunci o să puteți servi și sarmale, nu? Sigur că da, așa este. Abia atunci ei vin în contact și cu tradiția poporului român, cu cultura, cu valorile culturale, cu mâncărurile noastre, cu costumele populare. Și poate nu în ultimul rând, morala poveștii, o morală care întotdeauna este accentuată copiilor, pentru că celor de la grădiniță este foarte greu să le spui decalogul și să-l înțeleagă, pe când morala poveștii este mai ușor decernută, de înțeles și aplicată de copii. Când vor veni invitații aici la noi, ce alte activități ați mai inclus în program pentru ei? Pregătirea pentru această săptămână de primire a musafirilor a fost destul de îndelungată pentru noi ca timp, dar scurtă ca și activitate, având în vedere că abia din octombrie colega s-a întors din Italia. În primul rând am pregătit un colț Comenius care va rămâne în grădiniță pe parcursul celor 2 ani școlari cât se derulează proiectul, încercând să spunem prin niște cărți simbolice, ca fiecare carte să fie completată pe măsură ce partenerii își aleg eroii. Să fie ca un fel de jurnal, nu? Ca un fel de jurnal. De fapt, să spunem, evaluarea proiectului la finalul celor 2 ani va fi prin elaborarea unei reviste din toate întâlnirile cu țările partenere, nu numai din România, dar și din celelalte țări. Vom avea un site al acestor întâlniri și... Văd aici și faptul că vor participa cei invitați la o călătorie aici la Boșdeuca din Țicău, la școala Ion Creangă din Pipirig. Ne-am gândit să mergem pe urmele lui Creangă, nu numai ca adult. Plecăm de la Boșdeuca din Țicău, alături de activitățile de producție care vor fi miercuri dimineață în grădinița noastră, în care am încercat să aducem tot ce înseamnă din casa lui Creangă la noi în grădiniță, apoi vom pleca la Casa Memorială să înțeleagă că acolo este locul în care Nic a făcut toate năzbâtiile și și-a petrecut o copilărie frumoasă. Și recompunem astfel universul foarte frumoasă acolo la Casa Memorială și să-i lăsați să joace, pentru că dacă nu se apucă nu se spargă, dar să mai joace pe acolo copiii, n-are niciun farmec. Și vom poposi la Pipirig, la școala unde Creangă a trecut în vremea copilăriei. Am încheiat un parteneriat cu școala din Pipirig și acolo elevii școlii, având în vedere că este vorba de elevi din țările partenere, elevii școlii ne-au pregătit un moment din aceste amintiri.
Ni s-a părut ușor de înțeles pentru ei în momentul în care vom face această trecere prin partea de copilărie, partea de maturitate a lui Creangă și poate într-un fel să înțeleagă de ce a fost foarte greu să traducem textele lui Ion Creangă, având în vedere... Asta se dădea la orice examen, fie că era de franceză, de engleză, se dădea un text din Creangă, era un adevărat text. O misiune grea. Trebuie să le spunem telespectatorilor, cei care vor veni miercuri alături de dumneavoastră, și jurnaliști, și invitații din străinătate, vor avea o surpriză, pentru că știu că vă pregătiți foarte mult, realizați și decoruri speciale pentru piese. Le-am și realizat deja. Exact, și e o emoție foarte mare. Oare nu sunt lucruri firești pe care ar trebui să le facem în învățământ, să nu stăm să ne gândim numai la Boșdeuca noastră, ci să vedem dacă tarantela poate fi prezentată și la o sărbare de sfârșit de an sau alte lucruri de pe alte meridiane să devină parte din viața noastră de zi cu zi? Ba da, și acum ar trebui să fac o paralelă a ceea ce înseamnă activitatea din învățământul preșcolar. Pentru că poate într-un fel nu ne-a fost greu să facem aceste producții, având în vedere că Creangă a fost prezent mereu în grădiniță. Că muzica și dansul sunt lucrurile cu care încercăm să înviorăm atmosfera și nu lipsesc niciodată din grădiniță. Și faptul că la nivelul învățământului preșcolar sunt o serie întreagă de competiții, să spunem în ghilimele, specifice vârstei. Avem caruselul prieteniei, în care copiii învață să devină prieteni nu numai cu cel cu care stă în bancă sau în grupă, ci cu toți copiii din Iași, de lângă Iași și despre prietenii din alte țări. Concursuri de genul Grădifest, în care copiii prezintă tot ceea ce au învățat pe parcursul unui an școlar. De fapt, toate aceste competiții sunt o evaluare a întregii activități din grădiniță. Și atunci copiii sunt obișnuiți cu astfel de producții și nu a fost nevoie, adică timpul atât de scurt nu ne-a împiedicat să prezentăm lucruri din grădiniță, având în vedere că pe parcursul anilor școlari trecuți copiii au învățat și despre Creangă și muzică și poezie și despre Europa. Nu poate fi mai frumos decât să vezi copiii vorbind sau prezentând astfel de lucruri sau astfel de principii într-o atmosferă cât se poate de normală și de firească pentru vârsta lor, pentru că știți la ce mă refer. Am fost prezenți în toate grădinițele din Iași, cel puțin o dată, cred, și multe din Moldova. Trebuie să ieșim din zona aceea de spectacol, câteodată forțat, și copilul trebuie să simtă că știe și înțelege ceea ce prezintă. Și să-l vezi în grădina de la Boșdeucă cu un prieten din Italia sau din altă parte, cu o plăcintă, poală în brâu, mână, povestindu-i despre cireșile pe care le-am mâncat astă vară acolo, e ceea ce ne-am dorit cu toții de la copiii noștri. Dacă greșesc, vă rog să mă corectați. Nu greșiți absolut deloc și cel puțin pentru vârsta preșcolară încercăm ca lucrurile să fie cât mai apropiate și cât mai firești. Totdeauna am pornit de la ceea ce este apropiat, plăcut și îndrăgit de copii. Și tocmai de aceea, atunci când am ales Ion Creangă, am știut că impactul va fi cel dorit de noi și că, să spunem așa, putem rupe gura târgului. Că este un personaj savuros, vă mulțumim. Tu te-ai gândit la sarmale când ai spus savuros, asta că știu. Vom fi prezenți miercuri acolo, vă ținem pumnii, dacă rămân sarmale să puneți deoparte și pentru colegii noștri și sperăm să fim din nou pe harta lumii cu astfel de lucruri și să fim recunoscuți și în Italia și în alte părți pentru astfel de gesturi și acțiuni. Și ursul păcălit de vulpe va fi european. Da, să fie. Și să vă uitați dacă nu aveți vreun scaun de lup data viitoare, atunci când mergeți nu într-o grădiniță, ci oriunde vă aflați. Rămânem în aceeași zonă cu zâmbetul pe buze, porția de râs, revenim imediat în direct. Bună dimineața!